Atomic Habits de către James Clear. Calitatea vieții noastre este dată de calitatea obiceiurilor pe care noi le avem. Deci dacă vrem să ne îmbunătățim viața, indiferent de ce înseamnă această îmbunătățire pentru fiecare din noi, trebuie să adresăm niște schimbări în obiceiuri, fie construim unele noi, fie le modificăm pe cele vechi. E important în acest proces de știut că orice schimbare comportamentală are 3 nivele. 1. Obiectivele. Ce ne dorim noi să obținem ca urmare a acestei schimbări. 2. Procesele. Acțiunile concrete pe care noi le luăm pentru a ajunge la această schimbare. 3. Identitatea. Ce cred eu despre mine? Care sunt elementele prin care eu mă definesc pe mine? E important de menționat că dacă un obicei ajunge să facă parte din identitatea noastră, cu siguranță motivația intrinsecă pentru a lua acțiunile necesare care duc la obiective va fi mult mai mare. Vă dau un exemplu concret. Dacă eu mă consider o persoană sportivă, voi avea o motivație intrinsecă mai mare să merg la sală sau să merg să fac mișcare în aer liber, decât dacă nu am această parte din identitate, indiferent de obstacolele care apar. Poate mai am ceva de lucru în seara respectivă, poate nu mă simt foarte bine, poate nu am chef, poate plouă afară și așa mai departe. În acest proces de schimbare, e important de știut și că fiecare comportament are 4 pași. 1. Factorul declanșator sau triggerul. Ce ni se arată și ne face să anticipăm o răsplată. 2. Dorința sau motivația pe care eu o resimt la acel factor declanșator de a lua acțiuni. 3. Răspunsul sau acțiunile concrete pe care eu le iau ca urmare a primilor 2 pași. Și 4. Răsplata concretă pe care o primesc datorită acțiunilor, datorită răspunsului pe care l-am luat. Vă invit să ne uităm la aceste 4 elemente pe un exemplu concret, un exemplu personal. În drum spre sală, trec pe lângă o brutărie. Brutăria este factorul declanșator pentru mine. Declanșator pentru o dorință de a mă opri și a-mi cumpăra un produs de patiserie care îmi place atât de mult. De multe ori, răspunsul meu este să mă opresc și răsplata este că mă bucur de gustul acelui produs, de dopamina pe care mi-o dă faptul că îl mănânc și mă bucur de el. În alte zile, răspunsul meu este că nu mă opresc și mă răsplătesc când ajung acasă cu un fruct care îmi place la fel foarte mult. Acesta ar fi un exemplu concret ale celor 4 elemente puse efectiv în practică. În episodul următor ne vom uita pe 4 legi ale unei schimbări comportamentale și vom afla cum să le folosim astfel încât să ne ajute, fie să construim un obicei nou, fie să modificăm unul vechi. Vă mulțumesc pentru timp!